Bica ajunge din nou în fața instanței. Magistrații Curții Supreme iau în discuție astăzi măsurile preventive ale inculpaților din dosarul în care fosta șefă DIICOT este judecată pentru luare de mită și abuz în serviciu. În dosarul Bica 2 mai sunt inculpați fostul ministru Adrian Videanu, dar și afaceriștii Dorin și Alin Cocoș. Mădălina Păinaru vine cu amănunte. Bună dimineața, Mădălina! Ce se va întâmpla mai exact la termenul de astăzi? Bună dimineața, judecătorii! Da, dacă se mai justifică menținerea în arest la domiciliu a fostei șefe a DIICOT, Alina Bica, dar și a afaceristului Dorin Cocoș, fiul acestei Alin Cocoș. De altfel, aceștia au și ajuns la instanță în urmă cu puțin timp, iar în ceea ce îl privește pe fostul ministru al economiei Adrian Videanu, instanța va analiza dacă se mai justifică măsura controlului judiciar care a fost luată de acesta cu ocazia punerii sub acuzare pentru complicitate la abuz în serviciu. Dorin Cocoș este acuzat de trafic de influență și dare de mită fiul său, Alin, de complicitate la aceste fapte, iar Alina Bica pentru abuz în serviciu și favorizarea infractorului. Vorbim de dosarul Bica 2, care a fost înaintat spre judecare la Înalta Curte de Casație și Justiție de către procurorii DNA pe 26 februarie. Până în acest moment nu s-a trecut la judecata pe fund, dosarul fiind în continuare în ședință secretă conform codului de procedură penală.